Am mers cu modelul până aici. Acum trec la partea aceasta de evantai. Adică trec la rândul cu numărul 31. Suntem aici. Acest rând se compune din un ochi pe față, jeteu, ochi pe față, jeteu, de 4 ori. Până în vârful rombului am 4 jeteuri. După cel de-al 4-lea jeteu fac o scădere de 3 ochiuri și continui simetric, jeteu, ochi pe față, jeteu, ochi pe față, de 4 ori. La ultimul segment, la sfârșitul rândului, facem și acest ochi de simetrie. Haideți să facem. Ochiul de margine. Rândul începe cu un ochi pe față. Fac acum jeteu, ochi pe față de 4 ori. Jeteu, ochi pe față, jeteu, ochi pe față 2, jeteu, ochi pe față 3, jeteu. Acum, în vârful rombului, fac o scădere de 3 ochiuri. Însă, această scădere o voi face luând toate 3 ochiurile odată, pentru că aici se vor forma niște nervuri care arată mai bine când sunt luate toate 3 ochiurile odată. Va veni ca un fir răsucit, o nervură răsucită. Acum în oglindă. Jeteu, ochi pe față, jeteu, ochi pe față. Așa facem până ajung să am 8 jeteuri. Deci am făcut 2, lucrez în continuare. Practic până ajung la cele 3 ochiuri de pe vârful rombului. Am ajuns. Sunt pe vârful rombului unde am 3 ochiuri, pe care le scad pe toate odată. Deci înainte trebuie să am al 8-lea jeteu. La fel fac în continuare. Jeteu, ochi pe față, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Am ajuns iar la vârful rombului, scad cele 3 ochiuri. Deci suntem aici și acum, la sfârșitul rândului, trebuie să am 1, 2, 3, 4 jeteuri. Deci jeteu 1, 2, 3, 4. Ochiul de simetrie de la sfârșitul rândului și ochiul de margine. Așa arată acest rând. Trec acum la rândul 33. Deci este vorba de acest rând. Este un rând foarte simplu. Se lucrează toate ochiurile pe față până la cele 3 ochiuri de la nervură. La începutul rândului vom avea 7 ochiuri pe față, iar între nervuri vom avea 13 ochiuri pe față. Haideți să facem. Ochiul de margine. Încep cu 7 ochiuri pe față. Deci am făcut 2, 4, 6, 7 și aici sunt pe vârful rombului și cele 3 ochiuri le voi scădea împreună. Acum lucrez 13 ochiuri pe față. Puteți să nu le numărați sau pentru verificare puteți să le numărați, însă este important ca deasupra rombului, pe centrul lui, să vă rămână 3 ochiuri. Deci sunt în punctul acesta, deasupra scăderii de 3 ochiuri. Am aceste 3 ochiuri pe care le scad. Toate 3 împreună. Merg în continuare și tot așa fac 13 ochiuri pe față și fac scăderea de 3 ochiuri. Am făcut cele 13 ochiuri și m-am oprit. Aici este ușor să ne ghidăm pentru că scăderea de 3 ochiuri vine chiar deasupra jeteurilor. Deci aceste 3 ochiuri le voi scădea împreună. Acum sunt la sfârșitul rândului, deci voi mai avea de lucrat 6 ochiuri pe față plus ochiul de simetrie, 7 ochiuri. Și ochiul de margine, pe care îl fac pe dos. Mă întorc cu ochiuri pe dos.
Rândul 35. Este vorba de acest rând, care seamănă cu cel anterior, deci cu rândul 33, numai că, evident, aici am făcut o scădere de 3 ochiuri, în rândul următor voi avea cu 2 ochiuri mai puțin. Deci vom avea 6 ochiuri pe față, o scădere de 3 ochiuri, plus 5 ochiuri pe față. Deci, între scăderi, între segmente, vom avea 11 ochiuri pe față. Haideți să facem. Sunt la începutul rândului, deci voi lua ochiul de margine nelucrat și încep cu 6 ochiuri pe față. Sunt în dreptul nervurii, deci aici fac scăderea de 3 ochiuri. Și acum am zis că între nervuri voi avea 11 ochiuri pe care le lucrez pe față. Acum sunt la nervură deasupra rombului, fac scăderea de 3 ochiuri. Lucrez iar 11 ochiuri pe față. Am făcut cele 11 ochiuri pe față, fac scăderea de 3 ochiuri. Și acum sunt spre sfârșitul rândului în punctul acesta. Deci mai am de lucrat 5 ochiuri pe față plus acel ochi de simetrie. În total 6. Deci 6 ochiuri pe față. Plus ochiul de margine pe care îl lucrez pe dos. Mă întorc cu ochiuri pe dos. Rândul 37. Acest rând seamănă cu rândul 31, deci primul rând de la evantai, adică el este compus din perechi de un ochi pe față jeteu, 4 astfel de perechi, dar după jeteu se mai face un ochi pe față. După aceea se face scăderea de 3 ochiuri, iar apoi, simetric, încep cu un ochi pe față, voi avea 4 perechi de jeteu ochi pe față și închei aici, pentru simetrie, cu un ochi pe față. Asta numai la sfârșitul rândului. În rest, între nervuri, voi începe cu un ochi pe față și voi continua cu 8 perechi de jeteu ochi pe față. Haideți să facem. Încep cu ochiul de margine, apoi am un ochi pe față și apoi 4 perechi de jeteu ochi pe față. 1, 2, 3, 4 jeteuri, ochi pe față. Aici fac scăderea celor 3 ochiuri de la nervură. Continui. Ochi pe față, jeteu, ochi pe față, jeteu, așa de 8 ori. După cel de-al 8-lea jeteu, mai am un ochi pe față, fac scăderea de la nervură. 3 ochiuri le scad odată. Încep cu ochi pe față și fac chiar perechi jeteu ochi pe față de 8 ori. Am făcut iar 8 perechi de jeteu ochi pe față, după jeteu mai fac un ochi pe față, fac scăderea de la nervură, ochi pe față. Și pentru că sunt la sfârșitul rândului, va trebui să am doar 4 jeteuri. După jeteu, sunt aici, deci fac ochiul de simetrie și ochiul de margine. Mă întorc cu ochiuri pe dos. Rândul 39. Suntem aici. Acest rând se compune numai din ochiuri pe față, în număr de 15 pe fiecare segment, iar între segmente avem o scădere de 3 ochiuri. Haideți să facem. Încep cu ochiul de margine pe care îl iau nelucrat. Aici, la începutul rândului, am 8 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Acum fac scăderea de 3 ochiuri. Iar acum, până la următoarea scădere, trebuie să am 15 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 12, 13, 14, 15. Am ajuns la nervură, scad 3 ochiuri. Deci toate 3 odată. Pe următorul segment fac iar 15 ochiuri pe față. Doisprezece, 13, 14, 15, nervura. Și acum până la sfârșit trebuie să am 7 ochiuri pe față plus 1 de simetrie, adică 8 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și ochiul de margine. Mă întorc cu ochiuri pe dos. Rândul 41. Acest rând este asemănător cu rândul 39, cu cel de dinainte, deci între segmente vom avea numai ochiuri pe față, dar de data aceasta vor fi 13 ochiuri pe față, iar la nervură scădem 3 ochiuri. Rândul începe cu 7 ochiuri pe față. Primul ochi nelucrat și acum fac 7 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Am ajuns la nervură, fac scădere de 3 ochiuri, toate 3 odată. Continui acum cu 13 ochiuri pe față. Fac nervura, iar 13 ochiuri pe față, iar nervură. După ce am făcut nervura, la sfârșitul rândului, modelul are 7 ochiuri pe față, noi pentru simetrie mai adăugăm 1. Deci vom avea 8 ochiuri pe față plus ochiul de margine. Și ochiul de margine pe care îl fac pe dos. Mă întorc cu ochiuri pe dos. Rândul 43. Acest rând seamănă cu rândul 37, în sensul că se compune din perechi, ochi pe față, jeteu, la fel și în partea cealaltă, cu diferența că aici, lângă nervură, imediat după jeteu, vom avea 2 ochiuri pe față într-o parte și 2 ochiuri pe față în partea cealaltă. Și apoi se continuă cu perechi de jeteu ochi pe față, simetric față de partea cealaltă. Fac acum rândul 43. Primul ochi îl iau nelucrat și acum fac 4 perechi de ochi pe față jeteu. Ochi pe față jeteu, ochi pe față jeteu, 3, 4. Acum până în nervură, după ultimul jeteu, 2 ochiuri pe față. Fac nervura, o scădere de 3 ochiuri. Simetric, 2 ochiuri pe față și acum, pe întreg segmentul, voi avea 8 perechi de jeteu ochi pe față. Jeteu ochi pe față, o dată, de 2 ori, 3, 4, 5, 6, 7 și acum al 8-lea jeteu, după care voi avea 2 ochiuri pe față până în nervură. Nervura, iar 2 ochiuri pe față și încep iar jeteu, ochi pe față și așa mai departe pe toate segmentele până la sfârșitul rândului. Am făcut și ultima nervură,
sunt la sfârșitul rândului. Aici, după nervură, fac 2 ochiuri pe față și acum fac 4 perechi de jeteu ochi pe față. Și ochiul de margine. Observați că modelul se încheie cu un jeteu, cu cel de-al 4-lea jeteu, însă noi am mai făcut și ochiul acesta, ochiul de simetrie. De aceea am încheiat cu ochi pe față și apoi urmează ochiul de margine. Rândul 45. Acest rând se compune numai din ochiuri pe față plus scăderea de 3 ochiuri de la nervuri. Rândul începe cu 9 ochiuri pe față, iar între nervuri vom avea 17 ochiuri pe față. Haideți să facem. Ochiul de început. Am zis că începem cu 9 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Am ajuns la nervură, fac scăderea de 3 ochiuri. Acum, între nervuri am 17 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 15, 16, 17, nervura, iar 17 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 15, 16, 17, nervura. Și acum aici voi avea 8 ochiuri pe față plus ochiul de margine. 1, 2, 3, 6, 7, 8. Aici avem ochiul de simetrie, al 9-lea, ca să semene cu începutul, și ochiul de margine. Rândul 47. După ochiul de margine. Rândul începe cu 8 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 7, 8, nervura. Iar între nervuri avem 15 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 12, 13, 14, 15. Nervura. Continuăm cu 15 ochiuri pe față și nervura. Așa pe fiecare segment. La sfârșitul rândului, după nervură, am 7 ochiuri pe față. 1, 2, 6, 7, ochiul de simetrie și ochiul de margine. Deci, în total, după nervură, la sfârșitul rândului, am tot 8 ochiuri pe față plus ochiul de margine. Rândul 49. Este vorba de acest rând, care se compune din perechi, ochi pe față, jeteu, 4 astfel de perechi la începutul rândului, iar de o parte și de alta a nervurii vom avea 3 ochiuri pe față înainte și 3 ochiuri pe față după nervură. Între nervuri vom avea perechi, jeteu, ochi pe față de 7 ori, încheiem cu al 8-lea jeteu, după ultimul jeteu avem 3 ochiuri pe față, nervură și alte 3 ochiuri pe față. Deci, în total, între segmente avem 7 perechi de jeteu ochi pe față, iar după cel de-al 8-lea jeteu se face nervura. Așa pe tot rândul, pe toate segmentele. Fac acum rândul 49. Ochiul de margine. Pentru început avem 4 perechi de ochi pe față jeteu. După cel de-al 4-lea jeteu, am 3 ochiuri pe față.
Acum am nervura, adică o scădere de 3 ochiuri, iar 3 ochiuri pe față. Și acum vom avea 7 perechi de jeteu ochi pe față. Urmează al 8-telea jeteu, apoi 3 ochiuri pe față, nervura de 3 ochiuri, iar 3 ochiuri pe față. În continuare, iar 7 perechi de jeteu ochi pe față, plus încă un jeteu și ajung la nervura următoare. Sunt spre sfârșitul rândului, am făcut cel de-al 8-telea jeteu, fac cele 3 ochiuri pe față, nervura, scădere de 3 ochiuri, 3 ochiuri pe față și acum trebuie să am 4 perechi de jeteu ochi pe față. Plus ochiul de margine. Mă întorc cu ochiuri pe dos. Rândul 51. Acest rând se compune numai din ochiuri pe față și scăderea de 3 ochiuri cu înclinație spre stânga din dreptul nervurilor. Rândul începe cu 10 ochiuri pe față. Între nervuri vom avea 19 ochiuri pe față, iar la sfârșit, după ultima nervură, modelul are 9 ochiuri pe față, plus ochiul nostru de simetrie 10, plus ochiul de margine. Fac acum rândul 51. Ochiul de margine, 10 ochiuri pe față, 1, 2, 3, 8, 9, 10, scăderea de 3 ochiuri a nervurii. Acum am spus, între nervuri am 19 ochiuri pe față, 1, 2, 3, 16, 17, 18, 19, nervura, scădere de 3 ochiuri cu înclinație spre stânga, urmează între nervuri 19 ochiuri pe față și așa pe toate segmentele până ajungem la ultima nervură. După ce am făcut ultima nervură, urmează 9 ochiuri pe față ale modelului, 1, 2, 3, 7, 8, 9, al 10-lea este ochiul de simetrie și ochiul de margine, pe care îl fac pe dos. Mă întorc cu ochiuri pe dos. Rândul 53. Este vorba de acest rând. După cum se poate observa din schemă, acest rând se compune numai din ochiuri pe față, pe toată lungimea rândului. Haideți să facem. Primul ochi îl iau nelucrat și următoarele ochiuri le lucrez numai pe față. Chiar și aici, în dreptul nervurii, unde de obicei făceam o scădere de 3 ochiuri. Acum lucrăm simplu ochiul pe față. Și așa mai departe până la sfârșitul rândului. Am ajuns la ultimul ochi pe care îl lucrez pe dos. Mă întorc acum cu ochiuri pe dos. Trec acum la cel de-al doilea rând de romburi al plăcii. Noi în momentul acesta ne aflăm aici. După cele 2 rânduri lucrate pe față plus cele 2 pe dos, avem 4 ochiuri pe față. Următorul rând este rândul care fixează vârfurile rombului, așa cum apare aici. La noi pe schemă este rândul numărul 55, care de fapt coincide cu rândul 15 al modelului, primul rând de la romburi,
adică acesta, rândul 15. Rândul 55. Este vorba de acest rând, care am zis eu că este asemănător cu rândul 15. Acest rând se compune din vârful rombului, care se formează dintr-un jeteu ochi pe față, jeteu, iar între două jeteuri avem 9 ochiuri lucrate pe față. La începutul rândului vom avea doar jumătate din vârful rombului, adică un ochi pe față și un jeteu. Haideți să facem. Primul ochi îl iau nelucrat, este ochiul de margine. Acum fac un ochi pe față, jeteu. Urmează 9 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Când am ajuns în dreptul nervurii, aici vom avea jeteu, ochi pe față, jeteu. Mergem mai departe, tot cu 9 ochiuri pe față. 1, 2, 3, 7, 8, 9. Aici se vede că este chiar la jumătatea modelului. Într-o parte avem 4 jeteuri și în partea cealaltă tot 4 jeteuri. Prin urmare, aici este vârful rombului, deci vom face jeteu, ochi pe față, jeteu. Iar 9 ochiuri lucrate pe față. Sunt la ultimul romb, deci în dreptul nervurii am jeteu, ochi pe față, jeteu, 9 ochiuri lucrate pe față, 8, 9. Acum, rândul se încheie cu un jeteu, este jumătatea rombului, după care avem un ochi pe față pentru simetrie și ochiul de margine. Deci avem jeteu, ochiul pe față pentru simetrie și ochiul de margine pe care lucrăm pe dos. Mă întorc cu ochiuri pe dos. Acum urmează rândurile de la 57 la 69, care am spus eu că sunt asemănătoare cu rândurile lucrate la primul romb, adică 57 coincide cu rândul 17, 59 cu rândul 19 și așa mai departe până la 69, care este asemenea cu rândul 29. Le puteți urmări de aici, însă aveți în vedere că aceste spații libere nu se iau în considerare, deci imediat după scădere aici avem jeteu și așa în fiecare parte. După jeteu avem imediat scădere. Sau le puteți urmări de aici, de la rândul 15 până la rândul 29. Însă trebuie să aveți grijă că aici rândurile încep de la jumătatea rombului. Așa că este mult mai clar să le urmăriți de aici, de la rândul 55 până la 69. În această filmare nu voi mai lucra aceste rânduri pentru că modul de lucru l-am arătat la început, la rândurile 15 până la 29. Am terminat de lucrat acest eșantion. Acum putem trece să stabilim cu precizie ce număr de segmente ne sunt necesare în funcție de dimensiunile fiecăreia. Acest lucru îl voi arăta într-o filmare următoare. Până atunci eu vă doresc o zi cât mai frumoasă, spor la lucru și să ne revedem cu bine. Pe curând!